Salutare și bine v-am găsit din nou! De data asta vă salutăm dintr-una dintre cele mai mari și mai importante capitale ale Europei, Londra. O să petrecem următoarele 5 zile aici, o să fie un fel de city break extins. Vizităm cele mai importante atracții turistice ale Londrei și nu numai. O să ne plimbăm și o să luăm la picior și la pas tot acest oraș. Dar toate astea începând de mâine. Avem de mers încă 30 de minute până la cazare. Ne vedem acolo. Bună dimineața! Începem prima zi full aici în Londra. Am reușit să ajungem ieri pe la 11 noaptea, cam așa. Ne-am culcat că eram foarte obosiți și acum să vă arătăm cea mai faină cazare pe care am avut-o vreodată. Și începem cu baia. Pentru că arată cam așa. Avem un duș, o chiuvetă de tren, toaletă. Asta e toată baia. Camera cu 2 paturi, ca la Alcatraz. Bianca și nici măcar o măsuță. Și toate astea au costat aproape 400 de euro pentru 5 nopți. Așteptăm autobuzul. O să începem vizita în Londra în forță, pentru că o să începem cu Big Ben și cu Palatul Westminster. Iată-ne ajunși pe podul Westminster și acum ne deplasăm către faimosul turn Big Ben, turn care poartă numele de turnul Elizabeth. Big Ben se cheamă de fapt clopotul care se află în turnul Elizabeth, dar majoritatea oamenilor zic Big Ben turnului, chiar dacă nu este corect. A fost finalizat în anul 1859, are 96 de metri înălțime și este o clădire în stil arhitectural gotic. Palatul Westminster este sediul Parlamentului Britanic și este o clădire construită în secolul XI. Cea mai veche parte a palatului datează din anul 1096 și încă de pe atunci a fost folosit ca și sediu pentru Parlamentul Britanic. Este una dintre cele mai importante și recunoscute clădiri la nivel mondial și bineînțeles că se află și în patrimoniul UNESCO. Westminster Abbey este o biserică în stil gotic situată lângă Palatul Westminster și este o biserică extraordinar de importantă pentru că este locul unde sunt încoronați și înmormântați regii și reginele Marii Britanii. Ea a fost construită de Henry al III-lea și în anul 1245. Următoarea întrire o să o facem în parcul St. James. Păi, hai să facem! Ne aflăm în parcul St. James, unul din cele 8 parcuri regale, chiar cel mai vechi dintre acestea. Are o suprafață de 23 de hectare și este chiar lângă Palatul Buckingham. Ce, dirigezi circulația sau ce faci? Miroase a flori. Am cumpărat
și prima bere din Londra, un Guinness. E o bere irlandeză, nu e bere englezească, dar nu contează. Pentru că vreau să-i dau și Biancăi să guste. Ea nu a mai băut Guinness până acum. Așa că, fă onoare. Eu o desfac. Tu o desfaci. Foarte bună. Ți-am zis că e bună. Chiar foarte, foarte bună. Și cred că o bem în cel mai mișto loc posibil, pe o străduță lăturalnică, Lângă o capelă. de fapt pe laterala unei biserici. Doamne ajută. Se zice cheers. Cheers. Muzeul Victoria și Albert, unul dintre cele mai mari muzee de artă și artă decorativă din lume, cu peste 2,8 milioane de exponate. You screwed me over, but in me believing it was always something that I'd done. But I don't wanna live that way, reading into every word you say. You said that you could let it go, and I wouldn't catch you hung up on somebody that you used to know. You didn't have to cut me off. Muzeu extraordinar de fain, am avut impresia că am fost în vreo 4-5 muzee în același timp. Este împărțit pe foarte multe zone geografice, am văzut parte de Europa, partea Japoniei, partea Chinei. Recunosc că cel mai mult mi-a plăcut Japonia și toată istoria ei, pentru că este ceva mai atipic, ceva ce nu am mai văzut, nu am mai fost la un muzeu unde să aflu detalii despre cultura Japoniei, de la vestimentație, săbii, armuri și așa mai departe. A fost extraordinar, am stat destul de mult, a fost gratuit și nu a fost nici foarte, foarte aglomerat. Iar acum am intrat în Hyde Park, cel mai mare din Londra. Se întinde pe aproximativ 350 de hectare. În spatele meu, încă unul din obiectivele zilei de astăzi, mega renumitul și faimosul magazin Harrods, magazin în care vrem să intrăm și noi, sper doar să nu fie ceva blocaj la câți oameni sunt acolo, adică efectiv e plin și nu pot să-mi dau seama de ce. Sper să putem intra, vedem, încercăm. Am reușit să intrăm. Nu era, pur și simplu era strada aglomerată, chiar am întrebat pe cineva, pe un polițai acolo și a zis că pur și simplu este Eu strada. am impresia, pe de altă parte, că acest curent numit feminism s-a așezat în pragul mall-ului, nu știu, ca să epateze. Londra și în Marea Britanie, în general, în orașele mari de aici, există un feminism dus la extrem. Asta e povestea și Biancăi și acum e bine că încă nu sunt bete. Pentru că dacă le vezi seara, noaptea, îți pui mâinile în
cap, efectiv. Bună dimineața! Astăzi avem în plan să vizităm 3 obiective. O să începem cu Imperial War Museum, după care o să luăm un pic la pas parcul și împrejurimile castelului Buckingham, iar spre finalul zilei o să mergem și o să vizităm Muzeul de Știință. Inițial planul era cu totul altul. Astăzi ar fi trebuit să ajungem la British Museum și să vizităm cu totul alte chestii, dar din cauza că ieri am descoperit că nu mai erau locuri disponibile, bilete de intrare la British Museum, precum și la Natural History Museum, a trebuit să facem foarte rapid niște schimbări de ultima oră la itinerariu. Da, no, totul e bine când sperăm noi că se termină cu bine. Am reușit să luăm și bilete către acele obiective, pentru că ar fi fost păcat, așa că îi dăm mai departe. Tocmai am intrat și muzeul arată super fain. Sunt și mega entuziasmat. O să începem prin a vizita partea cu primul război mondial, după care cel de-al doilea război mondial, iar ultimele 2 etaje ale muzeului sunt dedicate Holocaustului și o galerie de artă. Tunurile acelea navale care erau afară erau de pe un battleship clasa Queen Elizabeth, erau construite în 1912 și au fost folosite în timpul bombardamentelor din al doilea război mondial de la D-Day.
Gata și cu muzeul imperial. Foarte fain. Cred că doar așa pot să-l descriu, un muzeu interactiv cu destul de multe exponate și ce mi-a plăcut foarte mult e faptul că îți explica de la începuturile războaielor până la finalul lor, inclusiv ce au însemnat acestea pentru umanitate. Un muzeu foarte, foarte fain, intrare gratuită, poți să cumperi câteva chestii dacă vrei de la ei, au și restaurant, no, ca multe alte muzee, dar mișto. Acum către, cred că, Palatul Buckingham. Din păcate, cam așa arată Londra în ziua de Paști, la ora 11-12. E de-a dreptul traumatizant. Sper la Palatul Buckingham să nu fie la fel. Alaltăieri, când am trecut pe aici, pe lângă Big Ben și așa, nu era în halul ăsta. Acum e de-a dreptul scârbos. Coada asta din spatele meu este ca să stea să facă poză la cabina aia telefonică de acolo. Undeva la 50-60 de persoane. Ușor, ușor încep să nu mai înțeleg rasa umană. Altă cabină, altă coadă. E la fiecare cabină treaba La asta. fiecare cabină e. Nu e numai la aia. Deci nu cred. Altă cabină, altă coadă. Don't push back! Contents under pressure. Contents under. Palatul Buckingham este reședința oficială a monarhiei britanice începând cu anul 1837 și se întinde pe 77.000 de hectare și are una dintre cele mai mari grădini royale din lume. Ca și curiozități, are 775 de camere, 98 de băi și în jur de 90 de dormitoare pentru oaspeți și pentru familiile regale care vin în vizită. Well, you can shake it anyway. Push back. Don't push back. Don't push back. Don't push. That's the limit. Don't push back. Și am ajuns la Muzeul de Știință. Don't push back. Don't. No, that's the limit. Don't push back. Don't. Oh, that's the limit. Don't push back. Don't. Yeah, that's the limit. Don't push back. Don't. Oh, that's the limit. Don't push back. Don't push. You can shake it anyway. Oh, love. Oh. You can shake it anyway. Oh, oh. Gata și cu Muzeul de Știință. O să recunosc că puțin m-am plictisit. Acum nu vreau să ridic în slăv ceva ce chiar... Da, n-am murit neapărat după muzeul acesta. Asta nu înseamnă că nu e un muzeu extraordinar pentru cei pasionați. Dar parcă nu m-a prins pe mine așa cum mă gândeam. Da, exact. Nici eu nu pot să zic că am fost mega extra captivat. Nu e un muzeu nasol, dar nu știu, poate chestiile dinăuntru nu m-au prins. Nu mi s-a părut că au avut niște exponate chiar atât de mișto. No, ăsta de știință pe mine personal nu mă dă pe spate. Cam asta în mare pe ziua de astăzi. Acum mergem ușor spre cazare. Mâine o să avem o zi plină. O să plecăm dimineața pe la 9 și jumate și probabil o să ajungem seara pe la 8 acasă. Așa că mergem să ne odihnim un pic, să ne pregătim pentru mâine. Până atunci, numai bine. Acum Mihăiță face bună dimineața. Bună! Ce? Spune. Stai, nu. Bună dimineața! Acum stau să mă gândesc a câta zi este pentru noi în Londra, dar e a treia zi, da. Avem
O zi foarte lungă azi. Silviu mi-a enumerat mai înainte obiectivele pe ziua de azi, dar pe cuvântul meu că în afară de Tower of London chiar n-am ținut Adică minte. pe primul. Exact, pe primul, pentru că acolo o să mergem prima oară. O să vă povestim pe parcurs și haideți să vedem cu ce ne mai surprinde astăzi Londra. Turul foarte bine concentrat, 50 de minute de explicații în interior, în dreptul fiecărui turn, după care mergeai individual să vizitezi, având deja povestea știută. Ca și mică paranteză, mi-a plăcut foarte mult că ghidul nostru face parte din oamenii Casei Regale, să spun așa, și ne-a zis o mică poveste și despre el și despre uniforma lui. Ca și concluzie, foarte fain turul, dar destul de scump. Da, așa e. Acum, trecem înapoi podul și mergem să încercăm să vizităm HMS Belfast. Sper să prindem bilete pentru că nu am luat. HMS Belfast este un crucișător ușor din clasa Town. A fost construit în 1938-1939 pentru marina regală și, bineînțeles, a fost folosit imediat în cel de-al doilea război mondial. A fost una din principalele nave care au condus asaltul asupra plajelor Gold și Juno Beach. A bombardat efectiv plajele pentru a distruge cazematele nemțești. După ce a văzut inclusiv acțiune în războiul din Coreea, în anul 1963 a fost scos din uz. La ora actuală el se află pe Tamisa și este transformat într-un muzeu. Muzeu pe care mergem să îl vedem și noi astăzi.
luat prin surprindere. 1 la mână, hai pe aici, 2 la mână, zi-ne părerea. Mi se pare unul dintre cele mai bine organizate muzee. Nu am fost niciodată să explorez așa în profunzimea unui muzeu, chiar să ajung la motoare, chiar să văd toate dedesubturile. Am fost până sub apă să vedem toate camerele motorului și așa mai departe. Mi-a plăcut foarte mult, cred că merită banii și mi-a plăcut și că am avut și audio guide. Da, a fost foarte fain. mișto. Așa e, după cum a zis și Bianca, cei 53 de lire dați merită. Mi s-a părut mult mai fain decât la Tower of London. Bine, sunt două chestii total diferite, dar nu. Am avut un audio guide care îți explica și îți arăta inclusiv prin filmulețe, că îți dădea un telefon pe care să te uiți de super fain. Prețul e măricel, dar eu zic că merită, clar. Acum mergem să mâncăm ceva și dăm mai departe, că mai avem încă multe alte chestii de văzut astăzi. I was sleeping at the edge, holding something we don't need. All this delusion in our heads is gonna bring us to our knees. So come on, let it go, just let it be. Why don't you be you, and not me? Everything that's wrong, leave it to the breeze. Why don't you be you, and not me? And I'll be me. Throwing clothes across the floor, cheating cars and slamming doors at you. If this is all we're living for, why are we doing it anymore? I used to recognize myself, it's funny how reflections change. And we're becoming something else, I think it's time to walk away. So come on, let it go, just let it be. Why don't you be you, and I'll be me? Everything that's wrong, leave it to the breeze. Why don't you be you, and I'll be me? And I'll be me. Este într-adevăr unul dintre cele mai mari și moderne muzee maritime pe care le-am văzut până în prezent. Ca și particularitate, ne-a povestit unul din angajați că în fiecare săptămână aduc câte un obiect nou pe care să-l prezinte publicului. Iar aici, ultima noastră oprire pe ziua de astăzi, parcul și observatorul Greenwich. Până mâine, numai bine! Everything that's wrong, leave it to the breeze. Let the ashes fall, forget about me. Come on, let it go, just let it be. Why don't you be you, and I'll be me, and I'll be me. A patra zi aici în Londra, suntem deja ajunși în centru, la Trafalgar Square și am zis că dacă tot am venit până aici, haide să vă zic un pic și părerea mea de turist în Londra, ce am văzut și ce am simțit în ultimele zile. Și o să încep prin a zice că mi-a plăcut și îmi place extraordinar de mult Londra. Este o capitală cosmopolită, o capitală europeană, o capitală în care se regăsesc foarte multe nații. Se vede că are o istorie veche, se vede că a fost o capitală de imperiu, pentru că găsești aici de la turci, albanezi, marocani, francezi, români, spanioli, absolut toate națiile pământului. E o capitală foarte faină pentru turiști, sunt foarte multe obiective turistice pe o arie relativ mică, adică sunt ușor accesibile și dacă stai cumva în centrul Londrei poți să le vizitezi foarte ușor, folosind autobuzul sau chiar să mergi pe jos.
E o capitală curată. Sincer, mă așteptam să fie mult mai mizerabilă, mult mai plină de boschetari. Am văzut, într-adevăr, și mizerie, am văzut și boschetari, dar nimic ieșit din comun. Din contră, am văzut în alte capitale mult mai multă mizerie decât am văzut aici. Cei drept, noi ne-am învârtit doar în zona centrului, nu vorbesc despre periferii, dar ce am văzut mi-a plăcut. Astăzi urmează să vizităm alte obiective aici. După cum ziceam, o să începem cu Trafalgar Square, după care o să mergem în cea mai veche piață din Londra. Mai departe o să vizităm probabil unul dintre cele mai vestite muzee din lume, și anume British Museum. Iar spre finalul zilei o să vizităm Muzeul de Istorie Naturală din Londra, la fel, care este un muzeu extraordinar de căutat și de iubit în întreaga lume. Cam asta în mare pe ziua de astăzi. Vă las cu imaginile, pozele și aventurile care urmează. Ne aflăm la Trafalgar Square, una dintre cele mai importante piețe care se află în centrul Londrei, mai exact în orașul Westminster. Piața a fost înființată la începutul secolului al XIX-lea și comemorează victoria amiralului Nelson împotriva forțelor franceze și spaniole, bătălie care a avut loc la Trafalgar. Acum mergem pe jos către unul din districtele Londrei, district care poartă denumirea de Covent Garden. A fost folosit încă din trecut pe post de loc de adunare, piață și așa mai departe, iar la ora actuală este unul din districtele care îmbină foarte bine partea culturală a Londrei, partea modernă a Londrei. Mergem pe jos să vizităm. Am ajuns și la British Museum, unul dintre cele mai importante muzee din lume, un muzeu care a fost înființat în anul 1753 și deschis publicului în anul 1759 și care la ora actuală găzduiește artefacte de pe toate continentele lumii, Asia, Africa, Europa, America și așa mai departe, iar printre cele mai importante din interiorul său se află lucrurile găsite în mormintele faraonilor, inclusiv Cartea Morții, se află Rosetta Stone, comoara din mausoleum din Halicarnas și multe artefacte la fel de importante. For the ages, feels like it's magic. Hear the clock been haunting my dreams. It's been ticking for hours, ticking for hours. Yeah, I feel so old. Can't waste no time, gotta wait in line and the weather's so cold. Should've brought my coat at the end of the line, on my shit untold. Dressed up a lot, used to be waiting for something or someone to give me my spot. God only show you the way, it's all up to the plan and the paper and people you brought. I don't wanna doubt, I hope that they notice and give us a shot. I swear every team been lying a lot, might give us away. And what is the cost? The truth that won't face, I think that we caught. I hear what you say, but jealousy rots the brain, the fame, the game. I know you a fan of me, feeling me, you can't get rid of me, calling the SWAT. Time is running out. It's been moving, but we still don't have the crowd. Money in my head, but not my bank account. Clock is ticking fast. Yeah, we late, but this shit's fantastic. For the ages, feels like it's magic. Hear the clock been haunting my dreams. It's been ticking for hours, ticking for hours. Time, got a receipt inside of my backpack. Look back, what's that, fuck that.
Feeling like Bambi, scary, reach down, can't find where my nuts at. Yeah, run it back, time don't love me, rub me like I got a humpback, jump back, bite me, gonna fight me while I'm typing. These are my thoughts. Yeah, and I'm done with the wild, wild shit. Yeah, a lot more time than I could've had with Jack. Clock always ticking, but the time I'm making up better not for the doubt. Living for the thing I love. It's just all about the journey. I'm enjoying what I'm doing. Got this mission from above, like the witches I've been brewing. Coming soon to a theater near you, not a sequel. Revenge of the Sith, yeah, bitch, that's a prequel. Time is running out. It's been moving, but we still don't have the cloud. Money in my head, but not my bank account. Clock is ticking fast. Yeah, we late, but this shit's fantastic. For the ages, feels like it's magic. Hear the clock been haunting my dreams. It's been ticking for hours, ticking for hours. Son, gotta reach inside of my backpack. Look back, what's that? Fuck that. Feeling like Bambi, scary, reach down, can't find where my nuts at. Yeah, run it back, time don't love me, rub me like I got a humpback, jump back, bite me, gonna fight me while I'm typing. These are my thoughts. Yeah, and I'm done with the wild, wild shit. Yeah, a lot more time than I could've had with Jack. Clock always ticking, but the time I'm making up better not for the doubt. Living for the thing I love. It's just all about the journey. I'm enjoying what I'm doing. Got this mission from above, like the witches I've been brewing. Coming soon to a theater near you, not a sequel. Revenge of the Sith, yeah, bitch, that's a prequel. Time is running out. It's been moving, but we still don't have the cloud. Money in my head, but not my bank account. Clock is ticking fast. Yeah, we late, but this shit's fantastic. For the ages, feels like it's magic. Hear the clock been haunting my dreams. It's been ticking for hours, ticking for hours. Wow! Nu degeaba este unul dintre cele mai cunoscute și faimoase muzee din lume. O să încep cu ce nu mi-a plăcut neapărat la el, și anume faptul că este un muzeu cât se poate de clasic, cu exponate puse în vitrină. Nu ai aproape nimic digital la el. Nu prea vezi ceva, filme, ecrane, proiectoare și alte nebunii de genul ăsta. Nu. Exponatele și poți să citești despre ele. În schimb, aici e chestia. În schimb, exponatele dinăuntru e genul de muzeu care poți să vii să pierzi o zi întreagă, de dimineață până seara. Să-ți iei efectiv scăunelul, să vii, să stai, să te pui, să te uiți la exponate, să citești despre ele. Dacă ești pasionat de istorie, în general, e extraordinar de fain. Am văzut și am citit chestii despre imperii și țări și culturi care nici măcar nu știam că există. Extraordinar de fain și clar, dintre toate muzeele văzute de mine până la ora actuală, și în Londra și în alte părți, este pe primul loc. Mai avem încă un muzeu de vizitat astăzi, și anume Muzeul de Istorie Naturală, și deja simțim cumva și oboseala asta de... Am văzut foarte multe muzee și începem să ne umplem, ca să zic așa, să ne neapărat săturăm, devine obositor la un moment dat, să te uiți peste tot, să vezi ceva interesant, să-ți atragă atenția. Dar sunt convins că încă un muzeu mai putem duce. Până atunci mergem undeva să mâncăm ceva, pentru că ne este foame, și la 4 o să mergem să intrăm și în Muzeul de Istorie Naturală. Atât. Hai, cheers! Cum e? Bună. Bună tare. Așteptăm să vină și mâncarea. Am dat pe 2 porții de fish and chips și 2 beri, 51 de lire. Da, cam astea sunt prețurile prin Londra, cel puțin prin centrul Londrei. Și cam așa arată porția de fish and chips. Cum e? Foarte bun. Nici n-ai apucat să-l bagi în gură și ai zis că e Foarte bun bun, deja. mi-e foame. Ți-e foame, a? Bine, hai, poftă bună! Și iată-ne ajunși în fața ultimului nostru obiectiv de vizitat de aici din Londra, Natural History Museum. Ne vedem înăuntru. Se conmigo no lo pa' medir, ahora tiene que sufrir. Yo contigo
pornit acum de la muzeu. Mie mi-a plăcut muzeul. Într-adevăr, e un muzeu dedicat mai mult, nu știu, copiilor, probabil. Îți explică foarte bine evoluția planetei, a vieții pe planetă și așa mai departe. Dar, în același timp, e un muzeu drăguț, mișto. Mi-a plăcut foarte mult partea de dinozauri, bineînțeles. Mă așteptam să-mi placă treaba aia și a făcut deliciu, ca să zic așa, vizitei. Bianca nu a fost foarte impresionată de muzeu, a zis că e fain, dar nu a dat-o pe spate, i s-a părut ușor infantil. Acum, nu, fiecare cu părerea lui. Da, ce pot să recomand este să nu faceți 50 de muzeu unul după altul, pentru că la un moment dat, într-adevăr, devine obositor. Fizic, dar mai ales psihic. Asta am observat noi acum după, nu știu, 4-5 muzee, 6 câte naiba au fost. Cam asta, urmat. Mergem să ne retragem ușor către cazare, pentru că avem bagaje de făcut, pentru că mâine urmează să ne urcăm în avion și o întindem către alte destinații. Până atunci, numai bine!